cu el la lume de trei lângă pită. O zic că n-avea la marge în lărgită. Dar nu-i zonit, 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 dar nu te-ai scos de bine? Nu poți scos de bine. Nu te vei scos de bine. Hai, de la ce zi ai scris? De la cafea. Ești trupul privat la mea. Ești trupul privat la mea. Ești trupul privat la mea. Da, ia, da, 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 da